Hei, salut și bine v-am găsit din nou pe canalul meu. Astăzi, după cum ați cerut prin sondajul care l-am postat, că vreați să fac jocul ăsta puțin mai hard, adică pe mut. V-am arătat și dovada că sunt pe mut. O să pun și ăsta așa, ca să vedeți că chiar sunt pe mut și că nu trișez ceva. Că după cum vedeți, am pus și ăsta pe mut acum, ca să vedeți. Așa că sper să supraviețuim, oricum nu o să supraviețuim pentru că nu o să auzi nimica și logic. Acum sper că am foarte mult timp ca să filmez, că aș vrea să fac videoclipul ăsta puțin mai lung. Pentru că, părinții mei sunt acasă, acum nu era doar taică meu, dar a plecat taică meu, nu știu unde a plecat. N-a plecat după lapte, ok? Să nu vă aud de astea. Și plus că mama mea e amucă toată ziua și nu. Sunt doar eu cu fratele meu. Bine, fratele meu e în cealaltă cameră. Eu sunt în camera părinților. De ce mă voi... Stai așa, de ce mă vă mai spun chestia asta? Stai așa, nici măcar nu vă pas. Stai așa, hai să mă opresc și eu puțin. Da. Bun, hai că am pus pauză puțin la clip ca să... Că nu se mai termina runda pe care se jucau. Acum s-a terminat. Că da. Și da. Da. Bun. Ok, deci avem două părți. De ce mă machină să aleg? Mereu aleg partea asta. Așa. Am zis la corectei. Ok, nu. E chestia că, da, eu n-aud nimica. Nu că aș fi eu. Bun. Deci am ieșit, ce mă în toți pereții. Ok, he's the sheriff, ok. Să ies acum. Eu dacă sunt inocent, am făcut sus și cuțitul, știu cine e, ok. Dacă îl văd, uite el. Frate, ce nu mă urc? Dar de ce n-am mers, Doamne, iartă-mă să mă urc? Nu înțeleg. Bro, efectiv, deci eram fix la scară. Bine, oricum mai bine nu mai vorbesc. Că eu oricum sunt pe mut. Pe joc. Oricum nu mai vorbesc. Mai bine așa. Bun. Mai bine. Eu merg pe partea asta, nu-mi pasă. Eu merg pe partea asta. Deci eu sar fix când văd oamenii acum să... Ok. Ia. Nu știu unde să mă duc, adică pe bune, n-aud nimica, pentru că, n-am rămas pe munte, v-am zis și a 10 oară, cred.
Și nu înțeleg. Pam, pam, pam. Oh my, Doamne. Fugiți, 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 fugi. Da, mă va găsi aici, nu. Mai bine mor decât să mă găsească. Mai bine, nu? Oricum, deja. Ok, that was. Ajutor. De. Ajutor. Unde e? Unde e? Doamne, Doamne. Doamne, Doamne. Te rog, mă omorâ, te rog, mă omorâ, te rog, nu mă omorâ. Te rog să nu vii aici, te rog să nu vii aici. Brotici. Nu înțeleg ce. Normal că m-a prins, că era și logic să mă prindă. Era și logic. Super. Hai să trecem. Ia. Ok, ia așa host 2. De ce nu? Nu știu dacă să iau. Ok, ne ducem aici jos, nu e nimica. Bam, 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 bam. Ok. Bam, nu. Nu spune că eu am fost cea prima killerită, te rog frumos, adică ai avea atâția acolo în spate. Da, n-am fost prima pentru că era fata asta aici prima, I guess. Doamne, iartă-mă. Bun. Bun. Please don't kill me if you. Okay. Yeah. Păi eu merg întotdeauna sus, adică nici măcar nu-mi pasă dacă mă prinde ăștia. Colectăm aici pănuții. Mergem și pe ca Among Us aici. Și stăm. Ne întoarcem dacă vrei. Vrem
Nu dacă vrei, dacă vrem. Da. Eu să ne pe partea asta, nu. Oricum nu-mi pasă că n-au nimica. Pe joc nu au nimica. Oricum, dacă se întâmplă și nu vin spre mine. Da, pata aceea care e, doamne. Cum ar fi să intre fix verișorul meu când, în timp ce mă joc? Că efectiv, ok. Nu mai merg de acolo, merg pe partea asta, nu. Da. Gen, vorbeam că cum ar fi ca verișorul meu să intre acum, fix acum că mă joc. Pe Black. Facem episod. By the way, primul episod în care m-am jucat cu verișorul meu, cred că unii l-ați văzut. Așa, unii l-ați văzut. Gen și când vedeți pe un clip că scrie episodul 1, asta înseamnă că face și episodul 2 și episodul 3 și toate episoadele pe planeta asta. Gen, hai să vă povestesc pe a doilea episod, pentru că l-am filmat. Da, l-am filmat efectiv. Doar că s-a întâmplat ceva pe filmare și ar trebui să șterg. Eu am vrut să șterg, pentru că, na, în edit eu pot să șterg, pentru că, na, știu să editez bine, după că am văzut la short-uri. La un short, că știu să editez foarte bine. Îmi spunea că nu se poate șterge. Așa că mai bine, nu mai postăm și facem altul. Și, na, nu știu când o să fie ocazia ca să-l filmăm și să-l postăm. Hai că mi-am nevoie de 2. Gata. Acum pot să merg să mor. Puteți să mă omorâți. Unde sunteți? Unde ești, domnul? Da, omoară-mă. Ca să fie și tot aici. Bun. Acum aveam toți bănuții, deci nici măcar nu-mi păsa să-mi iau. Să nu vă aud că puteam să iau ganul, că oricum nu vreau să iau ganul. Oricum. Bun. Ok. Da, cât tare. Cred că are 60. Nu, n-are 60. Cât tare, da, da, nu băgați să ce zic, că eu calculam în minte. Că mi-a venit așa o întrebare în minte ingenioasă despre dușmanul meu. Și nu. Oh my god. Nu a intrat verișorul meu, dar a intrat o prietena mea. Foarte bună. Hey girl. Nu știu când ne-am prietenit, ne-am prietenit un singur emote, ok? Nu băgați în seamă. Ok, pe aici. Pe aici. Deci, vai de căbun. A intrat și prietena mea, va trebui să intre și Dami dacă intră, dar sigur nu intră că este la alte jocuri. De ce, Doamne, iartă-mă, am sărit? Puteți să-mi explicați și mie ce s-a întâmplat cu degetul meu? Nu mai știu să vorbesc. Uite înainte, tanto cu ea. Ok, nu văd, nici măcar nu văd. Eu nici măcar nu văd, ok? So, yeah. Nu văd. Ok, pe aici. Văd, de fapt, văd acum. So, where is my girl? Where's my friend? Where is he? Sper că nu i-am să fie murderul. Sper. Ea e murderul. Știu efectul pe de rost. Știu efectul, ea e murderul. She's the murderer. Because, yeah, she has that effect, the toxic effect. So, like, de ce vorbesc în engleză? Că nu știu de ce vorbesc în engleză. Hai. Hai să vă spun ca să nu... fix aia e.
După cum am spus, hai să faci pe prietena mea fericită. Hai, nu mai bine. Girl, stai puțin acolo, că mai trebuie să colectez vreo câțiva pănuți ca să fac... bam. Ba, gata. Acum pot să mă omori. Acum, hai pot să mă... Sau... Bro, nu știu ce... Bun. Yeah, that's my friend. Deci am zis să intre Damian, genveșul meu, dar a intrat ea. So... Yeah. Ok, deci noi ne-am împrietenit de la un emote, adică efectiv ne-am împrietenit de la un emote, efectiv, what? Gen... Nici măcar nu știu cum ne-am împrietenit, efectiv, ne-am împrietenit așa, ca un emote. By the way, e și româncă, deci, da. So, yeah. So, yeah. What is happening with this girl? Girl, you are okay. Girl. Bă, nu știu. Yeah. Bam. Deci, în normal că am fost omorât, pentru că n-am auzit-o. Na, normal că e și logic să n-auzi omul, pentru că ești pe mut. Deci... Da, normal. Doi fir... Da, mă, că am eliminat... Da, am eliminat 3. Ok, yeah. Ok. Deci, înainte era ea, acum în cealaltă unde eram eu, mă duc, sper să fie ea șeriful. Sper. Uneori trebuie să ignor ce zic eu, că uneori zic așa ca să fie pe video, să fie vocea mea. Bro, what the... Cum s-a spawnat în spatele meu? Ați văzut că s-a spawnat în spatele meu? Efectiv s-a spawnat. Nu a fugit, s-a spawnat. S-a spawnat în spatele meu. Bro, deci de ce sar? Fratele meu. Ok, hai să ne uităm la... ok, nu ne mai uităm. Where is Sniper? Ok, right there is. În același loc. Ok. Numai că câștiga, pentru că nici măcar nu era șeriful pe mine. Ok. Pe aici mai bine. Pe aici. Ok.
Nu mergeți în partea aia, fugiți. Fugiți, mai bine, fugiți. În partea cealaltă, nu în partea aia. Ce sunet e ăsta? Ce sunet, doamne? Ok. Ajutor. Nu. Bro. Nu. Bro, uneori nu merge gen să sar. Uneori. Că uneori merge cu sună. Dar uneori de ce nu merge să sar? Nu înțeleg. And I don't care about that, ok? I don't care. Let's see. Oh. Yeah. Adică să zice așa, nu ne-am împrietenit la un emote. Efectiv, ea mi-a dat add. Adică mi-a dat add pe joc. Și i-am dat accept. Bine, eu vorbeam cu ea în engleză înainte. După aceea am... Ce se întâmplă cu ecranul? Ok. Asta s-a întâmplat. Ok, continuăm cu povestea. Și nu știu, am întrebat eu de la sine where are from, de unde ești. A zis că e din România. Și așa s-a creat cea mai frumoasă prietenie din lume. Și de aceea mereu intră când mă joc eu și eu intru când se joacă ea. Și trebuie neapărat să intrăm împreună, că altfel se face tot jocul. Gen, yeah. Da. Ok. E iarăși asta să moră. Deci, Doamne, ce... Doamne, ok. A murit și ea. De ce eu fix când moare și ea în același timp? Bine, mă bucur că moare și ea în același timp ca mine, doar că, ea care stai așa. Ea care are 82. Stai ăla că avea 65. De ce are 82? I don't know. I don't asking that because yeah, it's my... Și ce se întâmplă aici? Oh, no. I think, no. Come on, my girl. Give me some. Bro. Nu, o să mor și a doua oară, pentru că, șeriful, nu-l aud pe șerif. Bă, deci dacă nu-l aud pe șerif, nu-l aud pe șerif, nu. Okay, first. Second one, please. Second one. Please.
Oh, nu am vizitat. Ok. Come on. Da, oricum nu pasă. Scol. Și măcar nu face schemarea. So, it's dead. Ia să vedem ce îmi dă. Ia să vedem. Nu dă nimica? Ok, pa. Eu mereu ce alege ea, aleg și eu, pentru că nu, ea știe mai bine. Nu că aș fi eu, doar că, da, dacă e prietena mea cea mai bună din lume, de pe Roblox, nu din lume, poate chiar e din Galați. Da. Asta bagă din astea. Ok, nu o să deranjez, că știu faza aia. De ce nu pe aici cum... Bro, ajutor. Thanks for the gun. Thanks. E fata aceea, ok. Să mor eu, frate. Deci, nu înțeleg. Ori să fac pe ăla, o să... Nu mai pot. Cred că o să încheiem aici video, că nu mai suport. Deja m-am enervat, pentru că e prea greu. Na, logică, a fost și ideea mea. Așa că, pa!